Munca la gri este una dintre soluțiile pe care le aleg mulți angajatori din dorința de a plăti cât mai puține contribuții la stat. La rândul lor, salariații acceptă situația, deoarece suma de bani pe care o primesc de fapt în mână este mai mare decât cea din contract. Atâta timp cât există înțelegere tacită între cele două părți, pentru inspectorii ITM este aproape imposibil de depistat și sancționat acest tip de practică. Trebuie să precizăm ce este considerată muncă la gri. Este acea activitate care se desfășoară în baza unui contract individual de muncă, dar prin înțelegerile părților se convine asupra unei sume care este înscrisă în contractul individual de muncă pentru care se plătesc contribuții, sănătate, pensie, respectiv șomaj, și se reține impozitul, și o sumă neimpozitată, o sumă care se acordă de fapt în mână de către angajator salariatului pentru activitatea prestată. Inspectoratele Teritoriale de Muncă nu au cum, să spunem, să depisteze această muncă la gri atâta timp cât este cu acordul părților și aceasta nu este declarată și nu este denunțată. O modalitate de depistare a muncii la gri ar fi ca autoritățile să depisteze sursa banilor care provin la negru. În controlele efectuate, inspectorii ITM Maramureș au depistat situații în care declarațiile angajaților nu corespundeau cu sumele din contractele de muncă. Important este a găsi sursa acestor bani neimpozitați pe care, sau mă rog, acestor bani care ocolesc sistemul de asigurări sociale, de unde vin. Noi, într-adevăr, prin actele noastre de control, prin acțiunile noastre de control, prin acele declarații care sunt date sub sancțiunea falsului în declarații, persoanele declară și venitul pe care îl primesc, net sau brut, raportat de acesta. Ei, când între declarație și documentele puse la dispoziție apar neconcordanțe, atunci, într-adevăr, sunt puse întrebări și sunt declarații. Sumele din mână plătite angajaților sunt obținute la negru și de cele mai multe ori banii provin din activități prestate pentru care nu s-a tăiat bon fiscal, explică reprezentanții ITM Maramureș. Sunt însă și situații în care inspectorii pot să dea sancțiuni, ca de exemplu în cazurile în care în contract salariații sunt trecuți cu timp parțial, dar în realitate programul de lucru este de 8 ore. Amenzile în astfel de cazuri pot să ajungă și la 10.000 de lei.